Smoke B. Ocup eu coaie! Ok. Nu push and back. David? Ce-ai mâncat? Adică. Trage așa. Înțeleg. Wow! Green. Bă, dar n-apuc pe țara. Bun și tu, bă, Lucian. Hai bă, Alex, Trebuie să-i dai că cuțit. mă la el. Să dai Mai cuțit bine ăla. joc cu Deagle-ul decât cu seringa asta la apropiere. Oară-l și tu pe Green. Mamă. Stai, cam tot. A, bine, scuze. Nici n-am vrut să dau cap. Bună grenada Aaa, aia. ce cred? Dă șerbănel grenada aia. Nu ce? Sau care are bandă de Unde la... Nu. Îți dau eu cam bani. Păi trebuie să aibă skin-ul, că altfel nu Trebuie tragi. să fie... Nu, care și asta Să nu sau Hai fie că-mi iau și eu, ia, hai că încerc și Că eu, ia merg eu vină pe Luciane cu mine. Nu, Hai vină că încoa. Nu-mi tot Dați exemplu, pe- n-aveți treabă. Lucia... Unde merg cu tine, mă? A, hai. Hai mă, vino. Se că Gata, mid să în dai raș. Da, am USP-ul, e perfect. Ia să știa, un Mai moment multe și mori, cam mori. mici, Să știi te că mori. ai dreptate, să știi că vine. E broken arma asta și îți dă și 900. 900? Bă, Ia. da, până acolo chiar. Da, bă, chiar îți dă 900. Bă, da, până acolo nu merge. Smoke afară. Nice. Încă una, cred că e red. E secret. Holy shit! Aia e de la Secret. Irea! Doamne, Doamne ferește, Doamne ferește, Doamne ferește! Ce-a făcut? Tura! Poți să mă ții nimeni? Garaj. Heaven. Stai încă joacă doar Tigger. Secret bun că câștigă pentru că e care. Come secret, guys, come secret. Victor himself is a really clever inventor, but his power level comes from the fact What that the fuck? What the? How did you get there? What? Hacker. Cheap. Hey yo! Oh, Hello? okay. Yeah, okay, Hi. alright, well, let's go. Bro, how you get so up? What the fuck? Huh? Ce? Nice one, bro.
semmire. Radio bomb. Ce-i David? It's all. Ce mor? Mire ajutor. Ah, cine moare? Cine moare, David? Că nu Main, dau. main, main. Afară. La scop? Unde se duce? L-ai văzut? Nu, n-am văzut unde se duce. Da, secret, probabil. N-ai avea pe sub tine. Unde? Poate să te Care să e fixi nevoie de de ajutor? ala. Îți fac prea. Stai red. Ramp. Trebuie să stai acolo, Mire, că e plantat lângă tine. Mă știe. Cine-i plantă pe mine? Ba da. Dă-i, dă-i, dă-i! E wallbangable? Atât. Your turn. Al tău când apare pare că ar fi sola. Trupul ei merge de la busola. Cu cărni de caramel și cola. Nebunit de tot creola. Uite cum zici că Cardi B. Mulatră, mulagră, provoacă. Eu. Era Mire, Eagle Fragger. Afară. One radio. Ambii afară, cred. I-a dat freeze. Nu mai are time. Nu mai avea timp. Da, nu mai aveam timp, Mire. Să vorbești. Mine se campează. Uite ce bine stau. Pot să cred că am mers. Hai, nu m-am văzut, cum nu m-am văzut. Unde era? Erau aici, așa. Vezi că Mira nu te ține. Mira se uită la fundul tău. Văd. Da, mă. Care erau șansele gen să fie fix când ies? Copii. Ofin și... Ninja Vanish! Banana. Am și canteam de atâta. Da. Wow. Oh! What? Da, am dat cuțit! Sketch at life. Hai, dă-i cu el. Aha!
Da, stai după colțuri, mergi. Da, mult. Dar de ce te-ai întors spre el, gen? Ai. Ia ca-o meu. Aca un niga. A? Aca un niga. Dă să văd. Haide, dă-l. Yo! Nu mai mergem de la fel. No cap, my G. All I'm seeing is flame. Că ne știu pe unde mergem, că sunt aia ca pe uri, nu mai sunt. Ok, haide. E heaven, heaven. I am so fucking back. E standardă de tine. Ce t-a făcut? Ah, ce bun e acaul! Oh my god, ce bine arată cu stickerele astea! Ce ți-ai făcut? Niga? What? My apologies. Let's go in this first. I don't have time. Okay, man. Oh, they are two inside, wait. Good job, man. Man, you best. man. This AK. This AK is best AK, man. Powerful Best gun. AK on CSGO, man. Yes. You want one? Yeah, Oh, give me. please. Oh my god. Useful, man. Do like equal 2 rounds and I haven't. Ce te pe ăsta? Ah, tragedie. Aoleu! Report yellow! Oh my god, yellow troll. Oh my fucking god. God. Why am I stuck? Report yellow. Yeah. Bye guys. Bă, dar ce dracu faceți acolo? Open your mouth. Johnny. Oh, you can see this too. Come on, don't troll, man. Troll. One tap! Eu stăteam flic, mere.